Am revenit, vorbim în continuare despre internet. Să pun și cea pe fundal. Ridici tu, Tania, sunetul? Da? Ok. În fine, să revenim. Apropo de ce discutam mai devreme. Am mai găsit un post al cuiva pe net care zice așa: nu sunt responsabil fizic de emisia mea pe internet, cum nu cred că e nimeni responsabil dintre cei ce uploadează informații cu caracter periculos, din toate punctele de vedere. Utilizatorul care accesează informația, scrisă, vizuală sau audio, e cel ce își asumă întreaga responsabilitate, mai ales când este informat de la început asupra naturii informațiilor. Exemplu, orice pagină cu caracter erotico-pornografic are la intrare un buton de genul dacă ai 18 join. Fiecare individ care vrea să intre pe ea trebuie să apese acel buton. Apăsându-l își asumă întreaga responsabilitate asupra informațiilor accesate. Cu alte cuvinte, nimeni nu te obligă să apeși butonul cu pricina dacă informația în cauză îți pricinuiește disconfort. O faci de bunăvoie și nesilit de nimeni. Deci da, cred că am răspuns. Da, dar aici aș fi și n-aș fi de acord, pentru că tipul avea dreptate, nu poți fi responsabil fizic, pentru că una este identitatea ta din lumea reală și altceva este identitatea ta online. Identitatea ta online te reprezintă într-o anumită măsură. Și în lumea online. Da, și în lumea online, adică e destul de limitată și nu poți să ceri toată responsabilitatea unei persoane cu buletin care are o identitate socială clară să se transfere în cea online. Pe de altă parte, acea identitate online, acea persoană, acea mască trebuie să fie o mască responsabilă. Fie că anunță ce conținut uploadează, fie că se gândește înainte, adică una este să uploadezi pe, nu știu, pe un site de tinere mămici un film pornografic și altceva este să-l uploadezi într-o rețea socială pentru adulți care fac treaba asta. Una este să intri pe un blog al, nu știu, unei asociații a romilor și să înjuri romii, și altceva este să-ți faci tu o asociație care spune că nu este de acord cu chestia asta și să suporți rigorile unei anumite legi. Sau chiar să o zici, nu știu, pe alte site-uri, pe chat, de exemplu, am avut de multe ori reacții de genul la adresa țiganilor sau a altor minorități. Da, e ok asta să o faci? Nu, eu nu cred că e ok dintr-un punct de vedere moral, nu neapărat legal, că dacă știi, acum se discută la Ministerul Justiției. Până la urmă, libertatea de exprimare. Da, până unde merge libertatea? Nu știu cât îmi interesează. Deci, una este să mă exprim despre tine, Andrei, sau despre tine, Tania. Că l-am văzut pe Andrei că a făcut nu știu ce. Dar altceva este să zic toți realizatorii de televiziune online sau de radio online sunt idioți. Pentru că dacă pentru prima afirmație pot avea argumente, pot aduce dovezi și așa mai departe, a doua afirmație este total gratuită. Este o afirmație universală care nu se poate baza pe o cercetare reală, pe un fapt real. Nu poți ști cum sunt toți realizatorii de televiziune online. Nu poți ști cum sunt toți moldovenii, nu poți ști toți țiganii, nu poți ști cum sunt toți evrei, nu poți ști cum sunt toți catolicii. Adică, când ai astfel de atitudine, înseamnă că eu de obicei citesc acele lucruri și când le văd am obosit să mai reacționez. Nu că e simplu, acei oameni nu ieși niciodată din cochilia lor, acei oameni nu ieși niciodată din lumea lor frumoasă, dar limitată, acei oameni nu vor să se expună experiențelor diverse și cei care practică acest hate speech, că până la urmă asta e discursul urii. Da, nu, sunt foarte mulți care fac asta, nu o să-i aducem în piața publică să-i răsplătim împușcându-i. Nu că este stupid. Dar ceea ce se poate face este să educăm pe toți ceilalți deși ei i-ar aduce pe toți cei din minoritate în piața publică și ar împușca. Știi, am depășit un pic legea asta, dinte pentru dinte. Și nu reacționăm așa, dar cea mai bună reacție este reacția acelei comunități online sau a comentatorilor unui blog care reușesc să-i marginalizeze pe aceea. Sau chiar cam așa s-a întâmplat și la noi pe chat. Când au fost reacții de genul, ei au fost cei marginalizați. Exact, te automarginalizezi. Poți să ai o problemă personală cu, nu știu, hai să zicem, un chinez de la tine din sat. Poți să ai o problemă personală cu un francez care a venit într-o seară și te-a păcălit. Dar de aici până la acuza poporul chinez, poporul francez, a generaliza, e un pas foarte mare și un pas greșit logic.
dar cum logica se va scoate din liceu și oricum nu s-a studiat cum trebuie, se vor întâmpla și astfel de lucruri. Vom studia în continuare religie mai multă, ochi pentru ochi și dinte pentru dinte. Exact. Vom crede până vom... Sau întoarce și celălalt obraz, o altă... Nu, asta nu. În România nu se va întoarce niciodată celălalt obraz. Asta știm. Da, mă întorc la chestia asta. E destul de spinoasă problema responsabilității și identității, pentru că e atât de rarefiată situația și nu te poți baza pe nimic clar, încât nu poți lua o decizie să spui de mâine toți vor fi responsabili de ceea ce spun, pentru că e o decizie stupidă. Sau de mâine toți sunt irresponsabili, la fel de stupidă. Eu cred că în fiecare caz în parte se poate stabili. Una este să intri și așa destul de relaxat să spui eu cred că vecinii mei sunt proști, dar să nu precizezi care sunt vecinii, să nu spui cine sunt acei vecini. Pur și simplu ai avut o frustrare care s-a dus spre infinit pentru că nu avem niciun referent pentru ea și degeaba o citim. Dar atunci când ai un atac direct asupra cuiva, e destul de periculos, pentru că am văzut de multe ori au ieșit oameni în stradă pentru că un nebun la televiziune a spus să ieșim în stradă să dăm foc ungurilor. Și ce mișto, hai să dăm foc ungurilor. Știi? Na, la televizor e simplu, că apare chipul, recunoști, îl vezi corporalitatea, știi care e. Pe ce mă bazez, adică mă gândesc că pe net s-ar putea să nu fie niciodată atât de grav. Una este o voce care apare pe net și spune moarte ungurilor și altceva este, nu știu, un senator naționalist român care apare la televizor să spună moarte ungurilor. De-aia cred că n-ar trebui folosit același reguli ca în cazul televiziunii sau ca în cazul radioului. Dar anumite reguli ar trebui să le avem, dincolo de cele legate de etichetă. Și regulile alea apar local, în cadrul comunității, în funcție de cum e construită acea comunitate sau acea rețea. Dacă pe Facebook, că luăm un exemplu, că suntem amândoi pe Facebook, eu pe peretele tău încep să te înjur, fără niciun motiv, poți să mă dai afară, poți să mă reclam la Facebook, iar prietenii noștri comuni or să spună, băi, Coste e tâmpit și or să mă marginalizeze și ei. Adică e foarte important cum e structura asta apărută. Așa pe un forum al unei universități oarecare, probabil se vor certa în continuare vocile, dar nu vor... Internetul seamănă foarte mult cu peretele public. Cu... Când mergi pe stradă și mai pui un sticker, dai o flegmă, scrii, habar n-am... Colțul vorbitorului din Londra aduce puțin... Da. Web-ul nu e un spațiu public, știi? Nu e ca atunci când ești într-un e-mail, când ai un e-mail. Știi cine îl va primi, știi cum arată cel care va primi sau oricum intuiești. Dar poate, dacă vom învăța să dăm e-mail-uri corecte, vom învăța să fim și mai atenți și mai corecți pe web și să nu îl transformăm într-un spațiu al frustrărilor noastre. Da, probabil 70% din discuțiile online se nasc din frustrare. Pe mine mă interesează restul de 30% care se nasc din probleme legate de cunoaștere. O să vezi că există certurile pe Wikipedia. Sunt foarte grele. Certuri pe Wikipedia? Da. Ai pagina și în spate, a doua pagină, cum ar veni la fiecare articol, este pagina de discuții. Debate, da. E foarte interesant să vezi acolo cum are loc un debate. Uneori sunt atacuri la persoană, dar sunt oameni care se chinuie în paragrafe întregi să explice de ce punctul lor de vedere e mai bun decât alt punct de vedere. Dar rămânând politically corect. Da, rămân destul de corect și atunci când sar calul apare un administrator și zice pa, la revedere. Acum web-ul nu mai e liber. Nu mai e liber de foarte multă vreme. A fost în epoca de aur a lui anii 90. Acum reguli pot stabili cei care dețin site-urile, fie că e forum, fie că e o rețea socială. Reguli pot stabili și utilizatorii. S-a văzut experimentul Facebook. Puțini au intrat în el, dar au reconfigurat regulile. Și e simplu, dacă suntem o comunitate unită, habar n-am, comunitatea celor care mănâncă ciocolată albă, și vine unul și ne spune, sunteți proști, ciocolata neagră e mai bună, îl dăm afară. Știi? Regulile se nasc, trebuie doar să poți crea premisele tehnologice. Adică, cum e cazul Wikipedia. Când unul sare calul, toți ceilalți intervin și spun până aici. Nu ne interesează dacă ai dreptate sau nu despre acel articol, dar ai depășit o anumită regulă, să zicem, de etichetă. Neetichetă. Da, e cenzurat în internetul? Există cenzură pe net? În China. În China, în Rusia, mai multe state totalitare. În Rusia nu există cenzură. Nu, pentru că totuși providerii de acolo duc business-urile destul de liber. Cenzura, putem spune că există acum în Franța, după legea Adopi. Legea asta cu celor 3 lovituri, cum s-a tradus în limba română. Dar e mai degrabă o cenzură la nivelul tehnologiei, nu la nivelul opiniilor.
Adică francezii, dacă descarcă de 3 ori de pe net, de pe torenți ilegali, vor fi deconectați, un francez va fi deconectat. Dar dacă intra pe net și, nu știu, va avea o poziție antiromânească, nu va fi deconectat. Dar dacă va avea o poziție antisemită, va fi deconectat, pentru că legile statului francez nu permit asta. Antisemitism, da, deja în acest moment, cum se spune, e o tehnologie care nu are reguli directe, adică nu au apărut legi pentru web, legi pentru internet, legi pentru cum să scrii un e-mail. Dar există un set de legi sub incidența cărora pică acest drept la opinie pe care îl exercităm online și mai apar regulile, să le numim unele alea formale ale fiecărui site, fiecărui forum, Wikipedia și așa mai departe, și regulile informale, cele pe care le stabilește o majoritate într-un moment dat. Ei, propun să mai vedem 2-3 videoclipuri și revenim.